Salutare toată lumea, eu sunt Sparky și bine v-am regăsit la un nou episod alături de Matei de data asta. Și ne vom juca Forza Horizon 4. Și m-am gândit să începem primul episod cu un challenge. Challenge-ul de astăzi va fi, Matei, vină cu mine la Horizon Festival ca să vedem ce challenge vom face astăzi. Ai intrat? Nu acum. Deci, vom face, știi cum să setezi banii, gen până în ce sumă să fie mașinile, nu? Zi ce mașină. Îți dai sort pe value. Ok? Așa, gata. Bun. Nu lua mașinile free. Da. Așa, La cât vom bani? facem. 1 milion plus? Cât? No, 1 milion plus, că n-ai toată bani. Vom începe ușor, cu mașini până în cât vrei. 35.000? 25.000? Nu mă, de la 20 de mii, hai. Nu, hai 25.000, că-s mai multe la 25. Ei nu știu, uite, da, 20. Ok, ai voie să le Le schimbi alegem decât... noi? Da, ai voie să le schimbi decât motorul, știi cum, da? Decât motorul, fără tracțiune. Mă înveți tu. Bine. Hai. Poți să-i dai start, dar ai grijă, n-ai voie să depășești 25.000 Nu mă, dacă suma. te sunt la 25 de mii. Păi sunt ceva. Nu, dar sunt multe. Păi sunt multe și nu prea Mi-au știu. pe aia de 3 roți. Hai că mi-o iau. Mamă, dacă te sunt. Și parcă am rable. Deci ai voie să le schimbi decât motorul. Asta e că am găsit parcă una. Dar mă pune să-i pun tapet. Hai că-i pun. Apasă Y. Și ca să-i pui tu ce culoare vrei. Mamă, ce mișto arată, bă, asta chiar îmi place. Deci 25 de mii, da? Da, 25.000 și din tracțiune spui ce vrei. Hai că am cumpărat-o. Nice. Eu nu prea... Eu am găsit una mișto. Dar să nu fie aceeași mașină, mă. Zi cu care e prima literă. Lasă, Sau cifră. te Nu, zic. zi care e prima Da, literă sunt sau tu. cifră. Hai. Că nu știu exact cum se cheamă. Ok. Nu știu ce să-mi iau încă. Deci zice, cum o fac? Te duci la ultima și n-ai voie să modifici unde e cadrul ăla de mașină, știi? Cu roți. Acolo n-ai voie să umbli. Se numește... Începe cu A. Cu A? Ok. Deci mă duc la garaj, așa. Așa, hai că eu știu ce mașină iau. Deci ce să-i fac? Să schimb până la cât? Până la ce? Cadru de mașină. Gen... E Acolo prima, la drive train. a doua n-ai voie să schimbi de la ultima, de la rotițe. N-ai voie pe a doua să o schimbi. Deci în rest pot să fac tot? Da, poți să faci tot. Pot să... O pun, bă, Deci n-am voie 4x4 să-i fac, nu? Da, pe scurt, dacă nu e, n-ai voie. N-am știut dacă e sau nu. Bun, deci ai voie să-i faci swap de motor. Mamă, ce motor poți să-i pun ce ai. Bă, asta arată super mișto. Bine arată. Arată, dar nu e. Nu știu exact. Dar nu știu ce să pun, că asta... Asta e mai slabă, asta e mai... Da, o să-i pun două turbine. E continuu. Să nu zici încă ce mașină ai. Eu deja am 800 pe ea și am modificat câteva piese. Eu am 789. Bă, astea mă ajută la ceva, nu? Mă ajută. Totul te ajută. Plăcuțe mari. Asta nu. Noi apun pe asta de drift. Nu avem nevoie de roll cage. Ok. Bă, eu stau Deci, bine. da, bă, păi și aici pot să fac. Unde? La roțile alea 4. Da, acolo ai voie de cât ai Păi nu ultima. e tracțiune acolo. Da, tracțiunea care o ai, gen, îți umblă la tracțiunea care o ai. Nu. Mamă. Nu să o schimb. Nu o să o schimbi. Să o faci mai bună, pe Hai scurt. să văd. Și o să-i pun gențile mele de suflet.
Bă, dar nu prea dă bine Eu am aici. niște genți super mișto. Nici nu mă gândesc să le schimb. Ce, de la mama ei sunt mișto, mă? Da, sunt super tare. A, prea mari, aici. Hai să că le fac astea mai mari. Wow, mamă, tu scot. știi câte din astea pot să-i modific? Deci am voie tot, numai nu la... Aha. Mamă, bă. A, nu, dar nu-i pun pe ăsta. Ba da, îi pun. Bu, arată What? super mișto. Mamă, ce mă, că eu o bag în Need for Speed. Nu, Deci să de las la așa. rotiță n-am voie ultima, da? Nu, deci de la... Da, deci la... Nu ultima, a doua, aia cu roțile, alea 4 roți. Da. Da. Gata, ok. am făcut-o. Ai Cât ai făcut-o? pe ea? 941. Mamă, dar mă căpăcești. Salut, ADM. Uite, facem challenge aici, facem și videoclip. 60.000 costă doar. Mamă, dar mă bați, bă, că am 827. Dar ce mașini, vezi că nu te auzi, ADM. Dar ce mașină ți-ai luat, mă? Te auzi ce? Eu am dat 100... Bă, Eu am dat 104.000 pe ea. ce îmi dă 60? Mamă, păi mă faci muci. Dar o vând după, că nu-mi place. Nu cred că o să ți-o cumpere nimeni. E, nu? Fine new O fac cu designs. 24.000. Mamă, au și... Mamă, tracțiune spate, să vezi ce plec eu de pe loc. I-ai pus Mamă. licuri măcar? I-ai pus licuri? Nu pot să plec de pe loc. Bă, i-ai pus licuri măcar? Bă, e tracțiune față. Hai de viața mea. Hai că am pus o culoare din asta. Bă, dar arată nesimțită. mișto. O să fac 4 în față după, o țin numai pentru aspect. Mamă, am tracțiune în față. Bă, ia uite ce tri fac eu cu fața. Bă, dar du-te și pune slicuri mai bine, că poate, nu știu, zic și eu. Păi de unde punerea? Te duci la cauciucuri și la acolo unde ți arată să schimbi cauciucurile. Știi? Ultimele sunt. Yeah. Nu mai care. Hai că eu am ieșit afară. Mai trebuie, deci la cauciuc. Mamă, cum arată, bă. What? Mamă, ce puternică e, bă. Nu! Hai să vedem ce mașină ți-a luat Matei. Mă termin. Vom face runda de aspect. Încă 12.000. Vom face runda de aspect, de drag race și de top speed. De top speed eu nu iau 200, eu nu iau 150 cu asta. Bă, dar la aspect te fac, deci te fac așa. Ceva îmi zice că Ia ai, de aici. ceva îmi zice că ai luat Renault ăla. Ia unde ești? Aici la drag race. Ia, hai. Stai că vin acum la tine. Nu, las că vin eu. Îți fac aici show, ia uite. Bă, eu prind 80 la oră Vino, cu hai. spatele. Eu am tracțiune față. Hai la drag Vino race. încă. Hai, fac vin eu. Păi am tracțiune față, mă, ce-ți fac la drag race? Am volanul în șanț. A, bă, dar luat ce o mașină e aia, mă? Ha! Ce ți-ai luat, mă, acolo? Dar, bă, uite ce mișto arată, mă, toate, ia uite. Și Zici ți-ai tu mai că pus n-ai și asta cauciucurile. Ce e aia? Astra sau ce e? Da. Mamă, da te... Bă, pentru 25.000 arată mișto. Hai! Pornim la startul ăsta. Tu ce tracțiune ai? 4x4. Aha, na, și pleacă de pe loc. Hai, salut! Mă vezi cu față? Ma, dar ai schimbat măcar motorul. Bă, dar tu ai pus tracțiune 4x4, pleacă. Nu, eu am pus-o, e de la mama ei, mă. A, nu, ia să pun și o față cu față. Nu-i pune, bă, nu, asta e de la mama da, ei. să vezi că mi se... Hai la, Da, hai pe mă, autostradă. Dacă te fac. Hai pe autostradă. Hai, dacă te fac. Dar nu pune 4x4 acum. De ce? Testul e test, pare rău, frate. Hai la top speed, că la top speed mă faci. Nu pot să plec cu asta acolo cu fața.
Hai, știi unde e autostrada? Uite-le puțin la mine, uite, nu știu unde e. De fapt știu, stai. Păi puneți acolo, la intersecție acolo. Hai. Hai, Da, frate. mă. Hai. Bă, dar eu zic, stai, unde, mă? Pe autostradă, unde dă-i la Unde dreapta. autostradă? Dă-i la dreapta și ți apare acolo, alea două dungi. Știi? Alea, A, le-ai văzut? stai că-mi dau. Puteam să-mi dau. Hai. Hai, gata. Top speed până acolo sau de acolo? What? De ce mi se pune frână singur? Eu am 160. Cu What? tracțiunea mea în față. Mie mi se pune frână singur. Full automatic. Of. Vezi, deconectează-ți controllerul și bagă să Păi bă, nu. dar asta niște faruri. A, păi e braking assisted de aia. Știi de ce? Că gen se pune frâna singură la dungile astea și de aia. Nu! Hai, brodere. M-am oprit într-o casă. Hai să mergem așa, nu în față, nici în spate. Mă, dar e și noapte. Ce ceva te zic? Fast as fuck, boy. Bă, păi eu am 230. Eu Mamă, acum. ce fuge asta, bă, am 250. Și eu am 300 acum. Ia că e așa fata că este? Hai, cu tracțiunea în față? Eu ce s-a dus, bă. Aoleu! Măi, cuța mea asta nu virează, bă, care tracțiune de față. Dar tu știi că aici tracțiune... Mamă! Direct în casă m-am băgat. Dar tu știi că aici tracțiunea față e mai nasolă decât aia ca din viața reală. Știu că de-abia ai stabilitate, bă, nu poți să iau niciun viraj cu asta. Ce neule? Hai că iau înainte, nu mai fac să văd. Hai că m-am dus, tată! M-am izbit de toate astea. Cashlane. Bă, unde e autostrada, mă, la tine? Că aici în stânga e. Mai pun pe drum acum. Bă, Uite, mă, de ce te spui pe drum? de aici în față e. Câți kilometri mai ai tu? 1,8. Nu știu. A, dar mi-am pus mai în față decât sensul indicatorul, stai. A mea virează, ce ai, mă, că nici nu cotește. Hai că am pe aici. Da, dar eu... Eu mi-am luat top speed-ul, Matei, cred că. Deja mi-am luat top speed-ul. Eu nu. Ia uite, mă, eu mă lovesc în bot cu ăștia. Îmi vibrează controllerul, bă. Hai Hai, că vin. ai venit. Stai să-mi scot jackpot. Hai să fac și eu o poză. Matei, stai, mă, stai aici fix lângă mine. Uite ce frumos arată asta, zi tu de la spate. Bă, dacă arată n-avea mișto. dungile alea, dacă n-avea dungile alea, mergea. Știu. Mamă, dar cum arată, bă. Ai și volanul în șanț? Am și volanul șans, da. Păi ca la Pastra, hai. Nice. Dar la plecare mă faci, cred că la top speed te fac. Câți cai ai? Ia stai, câți cai ai? Kilovați, vrei să zici. Eu am 750. Tu? Lasă-mi. Că Hai. zic câți ai? 435. Newton metri? Trebuie să ai mai Păi mulți. da, aici. dar al tău e GT. Nu, e R32. Ia zi, câți Newton metri ai? Ce? Câți Newton metri? 742. 1866. Și la Dar tu câte kg câte ai? kg ai? 1200 am. Am mai puțin ca tine. Cât? 1000? 1185, hai. cu câte? Cu 15 kg, bă. E cam imposibil să mă bați. Hai, dă-i. Bă, e posibil, că uite cum plec eu. Hai că Uite stau cu pe mine. tine. Păi da, mă, dar tu ai accelerație, eu ce să fac? Bă, nu te mai băga în față. Mă, Matei. Hai că Ce mașină ai găsit tu aia, mă, la 25 de mii? 20 de mii, dar te rog.
Hai! Eu gata, mi-a luat top Ai la speed. 20.000 pe ea. E limitată. 300... 330... 340. 340 am luat. Stai că iau și acum. 970. Dar eu mă busez de ăstea. 300. Hai că asta nu e mai mult de 300. 300. 5, 6. Hai că-i dă, Matei, ia-uite. 8. 7. Cât? 308? 7, 8. Nu, stai. Da, nu e mai mult de 300. Deci, pe scurt, se cam la bătaie. Da, bă, tu ai tunat-o pe aia. Na, la aspect nu trebuie să mai decide cineva, că e clar ce să mai... E clar, adică. E clar că m-ai bătut. Bine, cu dungile alea, dar nu știu. Să scrieți în comentarii cine a avut mașina cea mai frumoasă. Na, că se uită multă lume. Hai. Și cam Hai să acesta a o fost vând episodul, acum, că- băieți. Hai la festival. Stai, lasă că continuă challenge. Du-te la festival. Ok. Și? Și frumos. Fii atent aici. Ce? Să vezi dacă îmi pune 4 vrei să te căpăcesc. Bine, dar facem doar drag race. Păi ce îmi scrie ăsta în continuu? Hai. De ce durează mă asta atâta? Mamă, nu am aulul. Hai! Stai că eu trebuie să-mi pun 4 Ia că am dat lift din ăsta. De asta e asta, e puțin cu astea. Ia uite mă ce interior are ce ai. Ha mă, cât mai ai? Stai mă. Bă, da, Mati, tu știi că ăștia din Forza n-au băgat niciodată Golf 5 în joc? Dacă sunt fără. Știi cât accelerație ai? Ce accelerație? Da, Că ce, Tokyo sau ce? accelerație, mă, uite-te că scrie acolo, la pe prima pagină. 750 de kW, Tokyo 1000... Bă, Păi da, mă, nu dar mie trebuie nu mi-arată alea. Hai mă, vino la Drag bă, ți Race. arată, mă, uite, stai că... Vino la Drag Race și gata. Fii atent. Vino la Drag Race. I-am 10 la accelerație. Ah, la alea și eu. Ia să Hai mă, Matei. Hai. Dar te-ai schimbat motorul cu totul? Da. L-ai făcut tu? A, da, eu n-am copiat de pe net. De ce? Oh, mam. Hello. Da, mă, dar până începe Bă, dar tu te duci în față. și tu. Și se facă de tot felul. Acum mergi în spate. Hai că începem. Și eu văd același lucru. Turăm motoarele. Hai. Bă, suntem mici. Hai, fii atent. Hai mă, golfule, hai. Oh, Bă, da-te bă de aici. Deci băieți, l-am făcut pe Matei și în ambele feluri, și cu tracțiunea schimbată și fără. Da, cam acesta a fost episodul, dați un like, nu uitați de asta și noi ne vom vedea data viitoare. Pa, pa!